Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt, eu vreau să fac niște tăiței din gris. Am aici 190 de ml de apă și o să pun gris, normal cam 350 de grame de gris, dar să pun și puțină sare. Mie așa îmi place să pun la tăiței și puțină sare, fără ou. Deci ăștia sunt tăiței fără ou. Un gris foarte fin măcinat vă trebuie. Ops. Dacă nu-l aveți mărunt, îl mai măcinați odată. Dacă nu-l aveți mărunt. Apa să fie călduță, deci să nu fie rece. Acum îl punem noi pe masa de lucru. Punem aluatul și îl frământăm. Că el grisul să umflă atunci. Deci nu folosim făină, numai gris. Acum în stadiul ăsta care îi și m-a speriat că o dat drumul mama la televizor. Îl lăsăm puțin să stea ca să se umfle grisul. Dacă nu vreți să-l frecați în continuu, vedeți că el nici nu se mai prinde de masă. El acum începe să se... Dacă aveți robot, faceți-l cu robotul. Mie mi-a intrat, să zici, vreo 400 de gris. Acum încercați. Deci trebuie să faceți un aluat ca să nu se lipească de mâine. Deci trebuie să iasă un aluat tare. Ca al nostru de tăiței. Cum îl facem cu făină și cu ou. Eu vreau să vă dau o rețetă, că cuși vine postul și de ce să nu facem? Vedeți? Că el acum începe să se întărească. Acum eu o să-l las puțin în pauză să stea. Vedeți că el nu se mai lipește. O să las puțin să stea și după aia vă arăt. Haideți să vă arăt. Eu acum îl iau câte o bucată de aici și îl ținem tot acoperit. Așa. Și acum rupem din el bucățele așa mici. Sper să pot aici pe masa asta. Așa, facem ca fusul. E?
stau în mână și numai pe masă îi punem când îi facem. Asta e prea lucioasă. Stați să văd dacă îmi iau un fund de lemn. Să vedem, poate aici merge mai bine. Și îl tragem așa ca să fie cam pletit. Vedeți? Cât de subțiri. Acum cât doriți de mari, puteți să-i faceți și mai mari. Vedeți? Na, e migălos, dar mie mi-e placă să... Mai ales când dacă faceți supă de roșii sau merge și cu... Cum îi spune? Cu... Vezi că e bine așa ca împletiți, așa cum ar fi. Mai trebuie să știți ca să, cum să-i luați. Cum e acum dovleacul. Merge și cu dovleac și cu puțină șuncă. Ai. Știți ce bine merge? Așa. Mai facem mai mari, mai mici. Cum doriți. Mie mi-alunecă aici și mă enervează. Și acum îi lăsăm, eu îi lasă să uște și când am nevoie îi am gata făcuți. Deci numai făină, gris, atât. Deci începeți dintr-un capăt și mergeți așa. Vedeți? Nu știu cum să vă arăt ca să... Deci îi faceți așa, prima dată îi faceți așa și la final începeți de aici și mergeți încolo. Deci tot așa. Ca să fie ca răsuciți. Acum eu am făcut și mai mari și mai mici, eu nu-i fac la fel. Așa. Și mai este un model, o să vă arăt eu și alt model care îl fac, că mie ăla mi-l place că merge mai repede. Vedeți? Când dați, puteți să dați și înapoi, că atunci el se răsucește. Ca să fie mai interesanți. Dacă nu contează cum îi faceți, așa-i faceți. Numai că ei, dacă sunt mai răsuciți, atunci sunt mai interesanți. Mie oricum îmi plac pastele mai mari, puțin. Dar dacă faceți de vreo 2-3 ori, atunci vedeți că vă obișnuiți. Nici mie nu mi-a ieșit din prima. Știți cât m-am cu el, cu aluatul. Că nu, nici cum nu vroia. Da, aluatul e foarte bun, deci... Sau mai puteți altfel să-i faceți, asta să vă arăt cu cuțitul, ca să poate fi mai ușor așa. Așa. Vedeți? Așa cum e cu cuțitul. Întindeți așa. Și lăsați numai așa. Vedeți? Dar tot acoperiți să-i țineți, ca să nu vi se întărească prea tare. Eu acum n-am avut
răbdare să-i las. Vezi? Și ei vin așa răsuciți. Uitați. Cum doriți. Ori mai mari. Hai că ăsta l-am făcut prea mare. Vezi? Și ei rămân așa. Și așa se uscă. Nici nu știm noi câte modele sunt din astea de ței. Eu acum vă arăt câte pot să vă arăt din aluatul ăsta. Eu oricum vreau să fac într-o zi cu, cum îi spune, cu... Vedeți ce fain s-a răsucit? Cu din asta, dovleac. Și cu puțină șuncă. Să vă arăt așa, ca gnocchi, cum le fac. Am făcut câteva. Vedeți? Așa merg foarte repede. Să țineți numai aluatul, vă zic, să țineți acoperit, că dacă el se uscă, nu mai lucrați cu ele. Să știți. Deci trebuie acoperit aluatul. Deci faceți, luați o lingură, cred că trebuia să iau eu o fărculiță mai mare. Uitați că am eu aici una mai mare. Mai lungă. Și cât doriți de mari, faceți-i. Eu îi fac mici până mă plictisesc. După aia îi fac mari. Și ăștia puteți să-i faceți lângă, faceți un sos din ăla de usturoi cu roșii, sherry sau cu roșii din astea la întetăiate. Și astea le fierbe separat și puneți peste. Și serviți. Am văzut ce fain a ieșit. Mie care sunt mai mari, mai le rupem, că eu ca să termin mai repede. Este și formă din aia de făcut gnocchi, dacă vreți să vă cumpărați. Da, eu mi-am făcut tot timpul pe fărculiță. Și pentru aia tot am putut să-i mănânc. E prea mic. Și acum mai lasă să uște și când vinerea sau miercurea o să fac cu ei ca să fac de post. Așa. Ați văzut ce repede merg? Bă, iasă destui și din aia îmi iasă și din ăștia. Când am făcut odată cu oma, ea mi le-a făcut așa bile și eu le-am făcut. Dar acum nu. Nu, să știți că dacă se uscă aluatul, nu mai lucrați cu el. Că se nu mai... Deci așa, gnocchi, hai să zici, dar alea...
Mai fac eu câteva așa alea ca să avem. Mâine văd eu ce fac de mâncare. Așa. Dacă nu vreți de cartofi, gnocchi, faceți așa, din aluat din asta. Cel mai rapid mere așa. Eu știam, dar nu știu aia, trebuie să o prind într-o zi în toane bune să-mi arate pălărioara aia. Ok, haideți că nu mai vă țin să vă plictisesc. Ați văzut? O să vă arăt la final cât o ieșit. Și o să vă arăt când îi fac. Mai aștia vă țin ca să-i gat. Nu mai rup din ei. Eu n-am cântărit, v-am zis, nici grisul. Deci aici am avut jumătate de kil și cam... Ok. Haideți că revin. Și uitați, dragile mele, așa arată teiței mei fără ouă. Deci vedeți ce fain arată și gnocchii ăștia. Ce fain au ieșit. Și nu se prind ei. Eu am pus puțin pe smet. Ăsta, Doamne, iartă-mă, gris. Pe smet. Gris, că se vede că e gris. Am pus peste ele deasupra. Așa, și le lăsăm la uscat. Și le folosim când avem nevoie. Sper să încercați și această rețetă. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!